sunt sigur că vedeți, dar afară ninge. Hei, e timpul să deschidem șampania și să ne bucurăm de viață. Știți cum pe 13 ianuarie sărbătorește anul nou pe vechi? Eu cred că undeva prin iulie-august o să sărbătoresc încă o dată anul nou, pentru că eu deocamdată nu sunt de acord cu anul ăsta. Dar totuși noi nu vorbim acum despre ninsoarea în aprilie. Noi o să vorbim despre altceva. Amigos, mă bucur să vă prezint proiectul Corona Talks. Un proiect care vă va arăta o altfel de corona. Una pozitivă. În timpul acestor episoade, tinerii adulți din întreaga lume ne vor spune cum ei luptă împotriva plictiselii pandemice. În acest episod vom afla cât de greu este de fapt să ai grijă de o jucărie de pluș, cum arată Oxford Street și Piccadilly Circus din Londra fără oameni și de ce nu ai dreptul să respiri peste roșii, între roșii și împreună cu roșiile în Canada. V-am intrigat? Cezara, Elena, hai să ducem puțin pozitivism în această perioadă sumbră. Hei, salut Alex și tuturor spectatorilor! Mersi foarte mult pentru această invitație. În bref, sunt Cezara, am 25 de ani și sunt originară din Chișinău, Moldova. Din 2008 locuiesc aici în Canada, în Montreal. Sunt în provincia Quebec, unde se vorbește mai mult în franceză. Am pregătit aici un tabel cu statisticile până în data prezentă, așa că cazurile confirmate în Canada sunt de 15.806, persoanele vindecate sunt de 3.117, decese de 293 și cazurile confirmate în orașul unde locuiesc acum sunt de 3.977. În prezent, populația canadiană se află în mod carantină, toată lumea stă acasă, lucrează de acasă, cei care pot. Bineînțeles, mai sunt încă rebeli care mai ies pe afară, fac picnicuri, dar, din fericire, poliția și armata canadiană se gândesc la mai multe strategii, la mai multe idei, cum să evite propagația virusului. Din privința sprijinului financiar, suntem foarte norocoși căci guvernul ne ajută foarte mult cu diferite programe pentru lucrătorii care au pierdut temporar ori permanent joburile. Fiecare persoană poate să consulte site-ul canadian, al guvernului canadian și să informeze care sunt criteriile pentru a aplica la diferite programe ca șomajul, care îți permite să recuperezi 55% din salariu. Sunt alte programe care îți dau oportunitatea să primești $2.000 pe parcursul 4 luni, dar totul depinde de criterii, în ce domeniu lucrezi, etc. Toate comerțurile non-esențiale au fost închise, au rămas doar acele esențiale, ca produsele alimentare, tot ce în privința igienii corpului uman, alcoolul. Din nefericire, lumea este un pic paranoiacă, ați înțeles, și un pic agitată, fragilă. Ups, da, mi s-a întâmplat un incident ca în fiecare zi și ăsta e unul neplăcut. Am intrat pe o ușă unde nu era interzis și n-am văzut simbolul că era interzis și era cineva, o persoană în vârstă care a venit și a început să-mi țipe și a spune: Tu, tânără care nu respectă nicio regulă, vină-ncoa! Bine, mi-a spus în franceză, așa că m-am speriat, toată lumea s-a uitat la mine și eu, ups! Eram în situație de șoc, eram what? O persoană vine deja să țipe și nici n-am intrat în magazin și lumea deja e agitată și stresată. Așa că m-am dirijat încet în magazin, am văzut că diferite măsuri au fost puse în loc, așa că m-am dirijat, am demistificat toate simbolurile care erau menționate pe jos. După asta, eu să mă dirijez în secția de legume, văd niște tomate, mă duc să le analizez și cineva îmi spune: Stop! Era cu mănuși. Nu te apropia, ce respiri în tomate? Nu trebuie respirat în tomate. Oh my god, nu, eu nu respir în tomate, eu vreau doar să le analizez dacă sunt frumoase ori nu. Așa că, șoc total. Da, asta a fost experiența mea în magazin. Oribil. Încerc din toată puterea să-mi găsesc activități și unul din hobby-urile mele este pictura. Așa că încerc cât de cât să desenez, se vede peste toate.
care o să-l bem astăzi, îl bem practic în fiecare zi, îți permite să te relaxezi, deci avem nevoie de relaxare în perioada asta. E făcut din nuci, avem nuci, poamă uscată, vanilie, așa că rămâne doar să ne relaxăm. Preparăm ceaiul și savurăm. Savurăm, savurăm, savurăm! Salut, Alex! Da, cu cea mai mare plăcere am să-ți povestesc care e situația aici în Anglia. Eu stau acasă cu două vecine. Iată, au trecut deja 2 săptămâni de pline când noi oficial practicăm distanțare socială și suntem în casă și nu ieșim afară decât, cum a spus premier-ministru, o dată pe zi pentru a practica sport și o dată pe zi dacă avem nevoie să mergem la magazin sau la farmacie. Eu citesc informații de pe The Guardian și BBC și pot spun sincer că situația este exact așa cum o spune la știri, că oamenii sunt mult mai atenți, deși ceea ce eu nu am fost de acord cu și mie tare nu mi-a plăcut a fost că săptămâna trecută era foarte cald, sâmbătă și duminică, și eu normal că am ieșit să alerg, să practic exercițiile mele fizice o dată pe zi. Și eram în parc, eu nu locuiesc tare departe de Regent's Park, și am mers în parc să alerg și m-am mirat să văd că oamenii de fapt stăteau la picnicuri, beau vin, erau oameni care se bronzau, adică și-au scos maioul și se bronzau la soare, că erau vreo 18 grade. Cred că înțeleg că sunt foarte mulți oameni care trăiesc în camere mici, puțin spațioase și care chiar au nevoie de ora asta de exersare. E tare liniște pe străzi, ceea ce pe mine cam mă sperie. Spre exemplu, alaltăieri eu am mers să alerg și am mers să alerg pe Oxford Street și cine știe de Oxford Street, ca să vă dați seama, acolo mii de oameni zilnic, cred că e una dintre cele mai, da, dacă nu mă înșel, e cea mai ocupată stradă din lume și eu niciodată în viață nu mi-aș fi imaginat că eu pot să alerg pe Oxford Street și o să am Oxford și Piccadilly acolo. O să fiu parte din istorie și o să am șansa asta, dar e trist oricum să vezi că orașul așa e de pustiu și gol. Orașul care cred că noi toți îl vedeam mereu ocupat. Eu m-am apucat să scriu, eu din foarte mult timp mi-am dorit să public o carte. Cum în sfârșit am ajuns la etapa că eu scriu, eu cu adevărat scriu mult și scriu în fiecare zi. Scopul meu este să am 90.000 de cuvinte până ca să încep să redactez și acum eu pot spune că am ajuns la 50 ceva de mii de cuvinte, 54.000 de cuvinte, ceea ce mai mult de o jumătate și eu mă bucur și eu sper că, da, eu sper că în carantina aceasta eu o să ajung să finisez cartea și poate să o public curând anul ăsta. Alte chestii care eu fac, eu și prietenul ăsta meu avem o jucărie. De fapt, el nu e o jucărie pentru că el înțelege tot. El o cheamă Michelle și noi ea o luăm peste tot la plimbare și chestii și noi acum, eu și Michelle, stăm în carantină în 2. Nu, eu mai am vecine, dar pe Michelle noi iau să interacționez cu vecinile mele pentru că nu știi cum animalele de companie nu toți pot sporte. Și noi cu Michelle ne-am deschis TikTok, facem video haioase, creativitate, știi chestii. Okay, I'm bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the motherfucker in the house bored and I'm bored in the motherfucker in the house bored. Bored in the house, bored in the house bored. Bored in the house, bored in the house bored. I'm bored in the motherfucker in the house bored. Noi avem aici un mini bar acasă. O leacă de gin. Neacă și eu sunt mare fană la vinul din Moldova. Și noi bem în pahare cât mai frumoase, deși că dacă nu suntem în bar trebuie să bem ceva și este vinul meu preferat, el e francez. Așa că eu o să-mi torn un pahar de vin și sănătate! Liana, o să ciocnesc și eu cu tine. Cezara, n-am ceai, dar ciocnesc cu vin. Vă mulțumesc mult pentru ceea ce ați făcut. Prieteni, sper că ați zâmbit și voi împreună cu mine și v-ați încărcat cu puțină energie pozitivă. Să fim pozitivi acum e foarte important, pentru că dacă ești pozitiv zâmbești, dacă zâmbești fortifici imunitatea, dacă ai imunitate bună, m-ați înțeles voi. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați like. Dacă nu v-a plăcut acest video, vă sugerez să savurați o cupă de șampanie sau un pahar de bere și mai apoi să dați like.
Corona goodbye tuturor, din timpul ăsta eu mă duc să fac un om de zăpadă. E aprilie, de ce nu?